Hello guys, I'm Raul and I'm back. I miss you. What the fuck? Știu să vorbesc engleză, dar n-am chef. Haide și mașină. Salutare și bine v-am găsit la o nouă ediție de Miez Recomand. Ce scrie? Sunt Cotrin, Barbă. iar acesta este felul meu de a manifesta dorul față de vechiul miez. Înainte să începem sâmbăta cu Satana, aș vrea să vă urez tuturor Paște fericit! Și ca de obicei m-am întrebat pe pagina de Facebook despre ce ați dori să discutăm în sâmbăta cu Satana. Să vedem propunerile. Salam plus Andra egal salamandra! Despre baston care fură găini. Hai de cap. Deci mă, ce copilărie grea au omul ăsta. Avem rodii în ceapa de vineri. Despre toți buracii ăștia care își pun poze cu morților de mâncare de căcat pe Facebook și check-in-urile la biserica pulii și toată faza asta de căcat cu pascele pulii mele. Mă duc să-mi aprind țigara de la biserică că tătie moca focul. Sper să se scoale crici toți din flanca aia și să mă fută în cur. Pași de fericit și ție, domnule. E purașul. Bă, da proste, despre cum coșa mă care se știi? mouă lapta și capra face ouă. Cum să plantezi macinici. Ce pula mea la macinici? Nu știu. Găina și oua de mielul. Nu trebuie să discuți deja cu pula mea. Da, și având în vedere că discuți cu pula ta, ai grijă să nu se apropie prea mult gura de pula ta. Mă, da-mi și mie 5 euro pe Orange să-ți dau mesaj de Paște. De fă că vătâlit și urma e bună. Eu nu am mâncat baram mirosit odată o roșie din șormă chiu, dar mă, nu. Jenica se joacă cu Jenica se joacă cu prăjiturelele. Relațiile României cu despre abazie, absces dental, absces pulmonar, absces renal, absintism, acarioză, accident vascular și lista continuă. Cancer testicular, cancer fizică, demidicopoză, depresie, dermatoză, hipotermie, olecură, icter, liptofemie, prostatită, scrabie, pula mea. Tu n-ai? Ba da, da. Pneumonie pojar pe... Și pentru acest episod special îl avem în cadru pe marele aproape alb Mihai Sapu. Iată, skin mediu tău natural. Mersi. Marele alb. Te-ai pus pe scaunul meu. Cum o să stau pe scaunul ăla mic? Nu știu. Acum sunt tu. Da, oameni buni, și am văzut un comentariu care ne cerea să vă... M-am dus la piață. Da. Așa că astăzi o să discutăm despre cum ne-am cunoscut, respectiv despre cum ne-am hotărât să facem Satana Cartoons, dacă am avut un motiv. Și da, Vrei să citesc o poezie? zi. Ia să azi. Da, mă. Eu sunt eu și tu ești tu și e bine, nu zic nu, semnul scamării. Dar mai bine e să fim noi, să fim unul și nu doi. Te iubesc. Cui pula mea ai citit asta și de ce? Nu știu, dar îmi place. Se pare. Nu e chiar la fel de bine ca Cioran de acolo. Cioran nu scrie poezii. Știi tu, frate. No, bun, să vă explic cum ne-am cunoscut în primul rând și după aia cum am fost. Da, deci în clasa 9 m-am mutat într-o nouă școală și acolo nu știam că aveam să cunosc iubirea vieții mele. Să vă spun. Și ne-am întâlnit cu diriginta. Diriginta a spus că o să găsesc pe cineva să vă conducă către noua voastră clasă. Eram cu sora mea. Zice, bine, faceți colegi de treabă. Vine domnul pe scări. Zice diriginta către el. Mihai, poți conduce, te rog, în clasă. Mihai zice. Și mereu pe scări. Până în clasă nu ne-a spus nimic. 4 etaje am urcat fără să zică nimic. Nu mă merea așa pe scări în sus. M-a strus în clasă. Până aia credeam că e autist. Stătea așa în bancă. Căștile pe urechi și nu zicea nimic. Dar am crezut că e autist. Așa. Stai, de fapt, când ne-am cunoscut după aia? Când ne-am apucat să ne... Nu știu, un an de zile am crezut că ești copala și n-am vorbit cu tine. Probabil din cauza felului, dar... Nu. El stătea o parte a clasei, eu stăteam pe cealaltă. N-am vorbit absolut de fel, cred că un an. Cam până în clasa 10-a. Că mi-a iertat, dar stai până când aveam să știu. Da, nu știam de dată, nu știam. Adică știam, dar mi se părea că sună. Da, și am arătat mai multe melodii. Eu am văzut și cred că eram mai mult cu rap, așa e? Rap și dance, după ascultat. Da, mă rog. Să se mărturească
Și stăteam în pula mea, nu știu cum am ajuns, nu mai țin minte exact, nici noi serios de joc fost amusonan. Și ne-am trezit în Sony Vegas, un episod din viața cu lui. Și Flori în pula mea. Și blu. Și ziceam noi, bă, hai să nu-l punem în pula mea, că e foarte prea retar, dar poate râdem numai noi. Hai, da, hai mă să-l punem, pe atunci aveam pagina mai de mult, încă n-aveam cont de YouTube și mi-aveam câte like-uri aveam? Aveam 8.000 de like-uri pe pagină, cred că. Și estimările noastre erau de facem 1.000, da, eram noi bucuroși, l-am meditat, ne uitam. Și că nu, hai să-l punem în pula mea, da, îl punem. Cresc vizualizările așa la încet, după aceea cresc dintr-o dată. Se blochează la 301, că am dat share pe pagină atunci când aveam un... Vorbesc eu cu... Numai porcării spun ăștia. Dacă v-a plăcut videoclipul, mersi de ajutor. Ia să văd și o melodie asta, nu știu. Ia. S-a născut din nou, nu l-a adus pe lume o târfă mai bătrân ca universul, cea mai renumită bârfă. A existat întotdeauna, n-are frați, n-are surori. Are un regat mare plin de slujitori. Are un limbaj frumos, puțin mai aștidulat. Îți trimite numai pule prin al său culierat. Nu ascult orice căcat, iubește dubstep-ul și rock-ul. Când mai cade unul, iar râde de se aprinde focul. Îi mai zice Lucifer, eu îl mai strici și luci. Te face să râzi, bro, dezlăsar pe la nas muncii. În loc de coaie, are puse două tamburi. Când îi se zboală pula, trage în tine doar cu bancuri. Îi place să ajute măcar său teritoriu. Când zărește un țigan, îl trimite în crematoriu. Mănâncă ardeiuț, apoi îi stinge cu sana. N-o fută Dumnezeu să fută să intre satana. Dar nu-i bai, bă, stați cu ochii pe ecran. Ai e pula mea pe coaie, net, încă un fan. Are ușa metalică și alarmă la tufiș și îi așa subtil că poate să urle pe puriș. Și are o vilă în debaraș și un merzan în dormitor. Are o târfă pe podeac ce-o folosește ca covor. A inventat garon ciorap și femeia beată. Poate să-ți fut un cap în gură în timp ce începe să te bată. Îi de neatins, dar pe net poți să-l accesezi. Nu du-te în pula mea, că de-așa exagerezi. Sunt satana, înger, întunecat al nopții. Scot o palmă păstă ceapă că s-o simți și Sănătoase, doar cu privirea ca în chibrit. Și după ce chibritul ia, ce poți să mai faci cu el? Nimic. Nu-ți dracu șchiopa, nu la bici și nici de viut cu lup cioran. Dar pot să conduc o întreagă legiune, coleacă de bular. Sau și cu sfinții în mănăstire, la o țigară și o saltire. Și ca să nu fie cu supărare, ne miluim și cu câteva pahare. Vă acuzați că înjur, eu vă acuz că mă acuzați. N-ați să văd cum aș o pulă în gură și să vă cărați. Că și Dumnezeu zis când o văzut ce nu mi-a făcut. Fută Dumnezeu să fută, nu mă lucrez când sunt băut. Iar tu, ceea ce nu mă place, ține de bine. Adică eu. Să zic câteva lucruri tare faine despre tine. Am părăsit fundul iadului pentru șer al mamei tale. Și dacă se pune bine Sfânta Treime, foc, sobă și jale. Deși sunt satana, sunt de asemenea și cel de sus. Tu stai jos în genunchi și rămâi supus la șans. Oh! Să mine cu superioritate, îți fac cornele în vese. Că mi-a durerea de pulă prea tare încât să-mi pese. Runda 2, oameni buni, stați pe fir, vă rog frumos. Până termin și eu o dușcă de tărie cu Hristos. Ironia mea arde și am un sarcasm foarte fin. Dacă nu-ți convine, put-o măta și dau un pumn în loc de amine. Degeaba fi la mine, cu Dumnezeu și cu Scriptura. Eu care îmi călătoresc dimineața cu apă sfințită gura. Dacă după ce mor, poarta raiului mi-e închisă, o să iau toporul și o să mângâi până mi-e deschisă. Și dacă nu te impresionează umorul meu, ascultă frate, că-ți put un cap în gură, sigur te dau pe spate. Ai e pula mea 80 de grade. Aici, mă, nici nu mai pot. Da. Ok. Cred că aici se încheie și seria asta. Pa, pa. Bunci, babi, babi, babi.